Să zic vreau ceva. Aromata e ca crema cu ceva. Ce abia, odice. Odice. Nu e nici de povă. Ia, cu gust, nu. Ceva pe sezonă de urmă. Ii, dar vedem-o. Ceva. Ceva, odundician, bombetin. Bome, mă da ceva, neca ima ce mă zvuce. Da vim, tu sreci. Jel već? Dajte mi državljanstvo. Jel već prešlo ovo? Hajde ba. E, sad ćemo prva ceva. Good luck. Bruri. Jebote šta je dobar. Samo uživaj. Samo uživaj, Bruri. Kako je dobar čovjek. Nikad ovakav nisam jeo.